Bună ziua frumoși miraci, bine ați venit dragii mei, astăzi facem etalarea pentru luna octombrie, etalare generală, după cum știți, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în rac. În același timp, ca întotdeauna vă invit să vedeți etalarea unde voi aveți luna, Venus sau ascendentul pentru a completa cât mai bine această etalare. Vom începe cu 3 mesaje, ca întotdeauna, să deschidem această etalare. Să vedem care sunt principalele mesaje importante ale lunii octombrie, da? Și apoi vom face crucea celtică pe față, așa, ca să vedem din start cum începe și care este atmosfera lunii, da? Bun, hai să vedem, frumoși mei dragi, primele 3 mesaje importante pentru luna octombrie pentru voi. Oglindă, oglinjoară, cine e cea mai frumoasă din țară? Avem o oglindă aici, e momentul să te uiți în oglindă sau să te oglindești în anumite evenimente din viața ta în această lună octombrie. Nu are importanță ce vine către tine în această lună, îmi vine să zic, atâta timp cât tu reușești să-i găsești un sens. Când ne oglindim în cineva sau într-un eveniment, avem deja vu-uri, îmi vine să spun. Atenție la acest aspect. Nu știu de ce mi se transmit mesajele astea. Abundență. Abundența nu neapărat ne vorbește despre abundență financiară. Aici putem să vorbim despre această persoană este goală și știe că în ea se află toată, dacă vrei, toată bogăția din această lume. Da. Fericire. Wow, dragi raci. Luna octombrie pentru voi este pentru a conștientiza că ești o persoană foarte interesant ce mi se transmite. Atenție! Ai venit pe această lume gol. Aici am o persoană goală. Ești înzestrat cu tot ce ai nevoie. Ești abundent din natură. Și ai venit pe acest pământ să fii fericit. Când conștientizăm faptul că ne-am născut goi și vom pleca goi, nu luăm nimic cu noi, dragii mei, despre asta e vorba, metaforic vorbim gol, da? Ajungem să observăm în toate oglinzile care ni se pun în față, prin evenimente, prin persoane, prin tot felul de lucruri. Ajungem să ne vedem cu adevărat și să acceptăm ideea asta de doar sunt fericit cu ceea ce sunt, cu cine sunt. Nu cu ce am. Aici n-am nimic, sunt gol. Dar în același timp abundent sau bogat. Foarte interesante mesaje. Hai să vedem mai departe. La capătul cărților avem creativitate. Aici e vorba despre eu trăiesc ceea ce eu creez. În mintea mea se creează fericirea, dacă vrei. Da? Deci tu trebuie să conștientizezi în luna octombrie că nimeni nu poate crea o viață fericită dacă nu acceptă ideea de că este deja fericit complet, indiferent că pare că nu are nimic în viața lui. Foarte profunde mesajele voastre.
Îmi vine să spun că este o lună în care tu poți să îți creezi din nou o viață, începând cu aceste oglinzi în care tu te vezi pe tine exact ceea ce ești. Dezbracă-te în fața ta, dezbracă-te în fața oglinzii și vei vedea că ești fericit. Sau vei vedea, da, unii trebuie să ziceți, băi, nebunul, ai luat o raznă. E profund la voi. E un dedesubt aici pe care tu nu îl vezi. Poate pentru tine fericirea înseamnă doar dacă ai bani sau doar dacă ai, nu știu, tot ce trebuie. Casă, masă și așa mai departe. Nu. Aici oglinda asta vrea să-ți zică că sunt și alte forme de fericire. Dar tu trebuie să accepti ideea că ești o persoană abundentă chiar dacă pare că nu ai nimic și că nu ești fericit. Și că doar în mâinile tale stă să creezi acea fericire dacă încă n-ai ajuns la ea. Wow! Deja simt aici, în această zonă, o presiune. Nu știu cine mă caută și cine se conectează cu mine și trebuie să audă mesajele astea. Hai să vedem ce vrea să ne spună tarotul. Luna octombrie 2024. Situația. Pași de cupe, creativitate. Situația este una pe care tu poți să o creezi, da? Deci aici ajungem la acest aspect de visător. Nimic nu se creează fizic, palpabil în viața noastră dacă nu se creează întâi în minte, în mintea noastră, da? Totul pleacă de la gând, întâi. Acest paș este cel mai visător dintre toți. Eu în multe etalări îl numesc cai verzi pe pereți, pentru că are capul nori. Se iluzionează foarte repede, visează cai verzi pe pereți, porcușori avem aici. Da, se vede aici. Da, visează la multe lucruri. Hai să vedem mai departe. Visezi la ceva, Marea Preoteasă în mintea ta. Marea Preoteasă ca energie mentală este o energie ascunsă, este o energie foarte înțeleaptă, dar care nu dă din casă. E ca și cum înțelepciunea ta o păstrezi pentru tine. Tu poate la suprafață pari foarte superficial, dar nu, tu ești foarte profund aici. Cel puțin în această lună. Hai să vedem mai departe. 8 de monede în subconștient. Revin la ce am zis mai devreme, această combinație, dacă ne arată pentru alții dintre voi, ne poate arăta faptul că ești într-o poziție, în această lună, o poziție de potențial pentru a crea ceea ce tu visezi aici, că ai verzi pe pereți. Dar ești începător. Mai ai nevoie să înveți. Aici, Marea Preoteasă pe mintea conștientă poate fi mai ai de învățat, racule, până să crești mare. Poate fi și asta pentru alții dintre voi. În subconștient avem 8 de monede, care 8 de monede ne arată un ucenic, ne arată o persoană care face, e foarte atentă la detalii, muncește foarte mult cu ea însăși, probabil, sau, mă rog, în treaba care o are, rutină, da? Este o carte a rutinei, 8 de monede. Din punct de vedere profund, să zicem așa, mintea ta subconștientă este foarte rutinară, este foarte așa, fac aia, până la ora cu tare, da? În fiecare zi încerc să-mi îmbunătățesc un pic mai mult rutina, poate fi și asta. Hai să vedem, faci lucruri pentru tine aici, depui niște eforturi pentru tine. În trecut, magicianul. Mie vine să spun că tu ai avut... ai fost tot timpul creativ și ai avut tot timpul
tot ce ți-a trebuit ca să creezi ceea ce vroiai să trăiești. Foarte interesantă etalarea și foarte spirituală. În viitor, următoarele 3 luni de zile, 5 de monede. 5-ul de monede e cartea săracului, e cartea fricilor noastre, e cartea fricii de abandon, fricii de, nu știu, fricile noastre cele mai profunde, în care ne lăsăm câteodată târâți, îmi vine să spun. Foarte interesant, pentru că aici vorbim despre fericire. Despre abundență, despre oglenzi și a apărut 5 osa de monede care nu pupă cu nimic din ce văd aici. Foarte interesant, vom vedea ce vrea să ne spună. Concluzia, 8 de spade. Cartea închisorii mentale e 8-ul de spade, în care eu mă simt că nu am soluții la problemele cu care mă confrunt. Simt că sunt într-un cerc vicios al gândurilor mele pe negativ. E o buclă aici. Concluzia este că probabil bucla în care tu ești e plină de sentimente de pierderi sau de frică. Interesant. La capătul cărților aveam Regele de monede. Regele de monede ca energie este energia ta în această lună. Regele de monede este o persoana realistă, corectă, care nu vrea să renunțe la zona de confort. Nu vom vorbi despre iubire, nu vom vorbi despre alte aspecte ale vieții. Pentru asta avem alte etalări în următoarea perioadă. Ideea este că poziția ta ca energie este una de, domne, eu dețin asta, am asta în viața mea. Este important pentru mine acel ceva. E zona mea de confort acel ceva. Energia ta este de a fi sau a sta sau a rămâne în continuare într-o zonă de confort. Dar mie îmi lasă impresia că această zonă de confort, această energie de poate fi de lene pentru unii dintre voi. Pentru alții dintre voi vă văd că sunteți așa, depuneți eforturi. Dar unii dintre voi depuneți acele eforturi pentru a întări, îmi vine să spun, zona voastră de confort sau siguranță. Pentru că fricile sunt mari. Bucla în care ești este apăsătoare, îmi vine să zic. Da, nu știu despre ce e vorba. Hai să vedem. Cert este că ce vor să ne spună aceste mesaje este că în această lună octombrie ți se vor pune anumite oglenzi în față, anumite evenimente care vor să te facă să vezi că indiferent ce înseamnă pentru tine, nu știu, siguranță, stabilitate, zonă de confort, numește-o cum vrei tu, dacă tu nu accepti că gol ai venit și gol vei pleca, după cum am spus mai devreme, și că niciun fel de zonă de confort nu te va face să te simți fericit. Și accepți aici că trebuie să vezi acele oglenzi care ți se arată în această perioadă, ca tu să-ți creezi din nou fericirea, plecând din conceptul de siguranță, confort și renunțând la aceste frici care te blochează sau te mențin blocat în această zonă de confort. Optul de spade este și o carte a complăcutului. Mă complac în situația asta. Pardon. Nu sunt ok, nu sunt fericit, mă simt super gol, sunt extraordinar de nașpa, da? Dar mă complac pentru că, uite, mă simt așa legat la mâini și la picioare. Foarte interesant. Pornim cu acest paj de cupe care ne arată potențialul tău de a-ți crea acea
fericire. Aici avem două mâini care țin o inimioară. Deci vorbim despre o situație în care tu ai un potențial să schimbi cumva, dar, insist, mai ai ceva de învățat. Hai să vedem. Ce vrea să ne spună pajul de cupe cu potențialul lui creativ aici? Sau cu inocența lui ne poate spune și asta. Cavaler de cupe, urcăm un pic, avem o evoluție aici. Da, se aude, bate foarte tare vântul la mine și îndrăgostiții, dragii mei, unii dintre voi aveți niște vise, unii dintre voi vreți, probabil, să trăiți o viață idealizată. Atenție, visele voastre poate idealizați ceva, nu știu, uite, vreau să fiu fericit, hai să zicem așa, vreau să fiu fericit sau vreau să-mi găsesc iubirea, nu știu, vreau să, nu știu, habar n-am, să trăiesc așa și eu liniștit, frumos, calm, cald, să fie cald și bine, da. Dar pentru asta tu ai nevoie să faci o alegere. Tu ești cumva într-un fel de proces de creștere emoțională. Mulți dintre voi probabil că încă sunteți la nivel de copii. Da, inocență, multă inocență aici. Nu spun că ești copil, ești copil din punct de vedere al neasumării anumitor vise sau iluzii. Nu-ți dai seama probabil că sunt anumite iluzii cu care tu te alimentezi. Ai foarte mare potențial să creezi o viață pe care o visezi, că ăsta visează. Fă un pas mai mult. Acționează aici, în cavaler avem acțiune. Acționează, nu mai sta doar să visezi, ci acționează. Și alege ce fel de viață visezi tu. Despre asta e vorba, pentru că avem mesajul fericirii. Tu probabil vrei să fii fericit. Da. Indiferent pe ce plan vorbim, nu are importanță că vrei să fii fericit, că vrei tu să câștigi 50.000 de euro pe secundă. Asta nu are importanță, da? Ce visezi tu aici? Asta e cel mai important. Și treci la acțiune. Alege calea pe care vrei, care să te ducă către ceea ce tu visezi. Da? În mintea ta, după cum am zis, ești înțelept. Eu nu zic că nu ai foarte multe bagaje. Ai învățat multe de-a lungul vieții. Dar mai ai ceva. Hai să vedem. Ce mai ai de învățat? Ce ascunzi tu acolo? Pentru că Marea Preoteasă nu dă din casă. Hai să vedem. Cu ce vine Marea Preoteasă? As de bâte. 8 de bâte. Tu ai planuri aici, mie vine să spun că tu ai planuri de creștere. Vrei să îți atingi un scop aici, cu asul de bâte. Ai un scop în mintea ta. De moment e ascuns, nimeni nu știe care e scopul tău. Din ce văd eu aici, scopul tău este să ajungi departe. Nu știu ce înseamnă departe pentru tine. Depinde la ce visezi tu aici. Da? Optul de bâte este o carte a comunicării. În mintea ta, probabil mintea ta conștientă este foarte activă. Tu vorbești foarte mult cu tine, vine să zic. Te lași inspirat. Ai o intuiție extraordinar de mare. Știi foarte bine cam care ar fi noul drum pe care ți-ai dori să pornești. Cam care ar fi opțiunile către care tu poți să țintești. Foarte interesant și foarte profundă etalarea asta. Știi, dar ții mușamalizezi, ții sub preș, nimeni nu știe. Ai un plan. Asta da, pot să văd aici. Mai departe, 8 de monede în subconștient. Hai să vedem ce e cu el. În subconștient știi mult mai în detaliu, da? Care sunt probabil pașii
Marea Preoteasă și în subconștient. Wow! Ești foarte secretos. Dragii mei, unii dintre voi aveți planuri mărețe, planuri de a vă atinge aici niște scopuri, de a vă crea o nouă viață. Unii dintre voi poate sunteți îndrăgostiți de cineva și vreți să vă creați o viață cu acel cineva. Ok, au mai sărit două cărți aici. Dar nu poți. 8 de spade, rege de bâte. Acum, ceva te ține pe loc. Se repetă 8 de spade. Și concluzia e 8 de spade. Îmi vine să spun că nu vei ajunge să-ți atingi acel scop, indiferent care este el, pentru că aici ești restricționat sau, nu știu, cineva îți pune piedici. E o persoană care nu îți pune bețe în roate, dar îți restrânge cumva acțiunile. E ca și cum nu poți. Da, planurile tale sunt care sunt aici bine, foarte bine ascunse, le ai așa în detaliu foarte bine pașii care trebuie să-i faci. Există o intenție către a merge și a alege viața pe care vrei să o trăiești, dar nu e vorba că e o persoană. În mintea ta subconștientă există credința, îmi vine să zic, pardon, credința că te frânează această persoană. Ești blocat într-o poveste cu o persoană, îmi vine să zic. Există liberul arbitru în această carte. Există acea situație în care ne complacem, cum am zis mai devreme, dar există și liberul arbitru în care eu să ies din credința asta că nu am soluție să ajung pe drumul pe care eu visez să-l trăiesc, da? Pentru că există cineva care e așa piatra aia din pantof în viața ta. Wow, ce interesantă talarea voastră. Hai să vedem mai departe. Hai să vedem până la urmă ce se întâmplă aici în povestea asta. Magicianul în trecut. După cum am zis, magicianul pentru mine în momentul de față îmi transmite imaginea unei puteri personale foarte mari pe care ai avut-o. În ultimele 3 luni te-ai simțit foarte bine cu tine. A fost ca și cum viața a fost ca un rai sau, mă rog, tu ai trăit altfel. Ai putut să faci tot ce ai vrut să faci. Pași de monede. Magicianul și el este o formă de ascuns. Tot ai ceva vreme de când tot faci așa niște magie. Niște mișmașuri, îmi vine să zic. Magicianul se joacă foarte mult cu acum sunt, acum nu sunt. Acum fac, acum te fac să vezi că fac, dar nu fac. Da. Te-ai jucat cu energiile, îmi vine să spun, în ultima perioadă. Ok. Steaua și 2 de cupe. Foarte interesant. Unii dintre voi aici vorbim despre dacă tu te-ai jucat aici pe ascuns cu energiile, acum fac, acum nu fac, acum zic, acum nu zic, nu e ceea ce crezi. Magicianul ne dă așa această imagine sau ne învăluie într-un mister și avem prezența Marii Preotese de 2 ori în această etalare, care din nou vorbim despre mușamalizare, ascuns, secret, foarte mare înțelepciune aici. Deci vorbim despre persoane care au știut să lase impresii
de seriozitate, de sinceritate față de ceilalți. Nu are importanță dacă vorbim despre iubire sau locul de muncă, nu mă interesează asta. Au lăsat o impresie extraordinar de sinceră, de constructivă și așa mai departe, de colaborare, dar era o fațetă, îmi vine să zic, pentru că tu aveai alte planuri, tu visezi la altceva, tu ai alte intenții. Atenție! Oglindă, oglinjoară. Ce reflectezi în afara ta? Cine îți pune oglinzi în față să vezi să-ți vezi fațetele. Există două fațete aici. Avem o imagine, o față, o jumătate de față albă și una închisă la culoare cu măști. E momentul să vezi. Pentru că dacă aici vorbim despre anumite planuri pe care tu le ai, intenții, vrei să faci ceva și ai planul foarte bine făcut și în mintea ta conștientă și în mintea ta inconștientă. Dar tu crezi că e cineva căruia tu ai încercat aici să-i arăți că ești constructiv, că vrei să construiești, că vrei să participi, că ești foarte sincer și așa mai departe. Poate asta este, pentru că imaginea pe care tu o dai este imaginea care te blochează să ajungi la ceea ce tu vrei să trăiești, da? La ceea ce tu vrei să creezi, la viața pe care tu vrei să o ai. Și aici este persoana care subconștient sau inconștient tu o manifesti și o lași să te blocheze, îți blochează mintea. Acum, eu nu vorbesc aici de înșelătorie sau de minciună, că tu dai aici o fațetă de... E ca și cum aici te-ai făcut frate cu dracu ca să ajungi să treci pârlazul, dacă vrei, da? Cam asta e ideea. Pentru că tu ai alte planuri. Oglinda e să vezi, da, domne, uite, am făcut un pact aici și am făcut pact cu diavolul, cum ar veni, între ghilimele, mă înțelegeți, da? M-am făcut frate cu dracu ca să îmi fie bine, să ajung eu aici unde am eu intenția, da? Intenția mea. Pentru că eu vreau altceva aici. Vreau ceva. Și planurile tale toate au fost ascunse. Intențiile tale toate au fost ascunse ca să te vezi cu saci în căruță. Dragi, na, ce să zic? E bine sau e de bine sau e de bine? Adică eu aici nu sunt pusă ca să judec pe nimeni. Fiecare dintre voi știți care sunt intențiile voastre, care sunt planurile voastre ascunse, care sunt atitudinile voastre mai sincere sau mai puțin sincere ca să vă faceți frate cu dracu să treceți părlazul. Acum eu nu cunosc situația. Voi știți. Hai să vedem. Cine e cinciul ăsta de de monede? Ce-i cu el și ce vrea să ne spună în următoarea perioadă? Ok, s-a întors. Cavaler de spade. Sar foarte multe cărți la voi. Wow, împăratul și spânzuratul. Dacă cinciul ăsta de monede ne arată că aici e ca și cum nu o să ajungi la, hai să zicem așa, chiar dacă ai făcut aici un pact, da, te-ai făcut frate cu dracu, nu se respectă contractul, îmi vine să zic. Nu se respectă pactul ăsta. Vedem o senzație de pierdere sau de neputință, de impotență.
Dacă tu nu vei ajunge, da, pe acel drum pe care tu ți-l dorești să trăiești sau intențiile tale, care sunt planurile tale, nu vei ajunge, poate fi din cauza acestei pietre din pantoful tău despre care vorbeam, persoana asta care tu simți că te restricționează sau te împiedică mental, e doar inconștient acest gând al tău, că cineva te împiedică. Poate deveni realitate, dar aici este pentru că există un impuls dintr-o dată așa, poate, în următoarele 3 luni de zile, pentru că aici e vorba despre a face o alegere, a alege ce? Să mă duc să acționez în urma dorinței mele. Dacă eu îmi doresc aici, în iluziile mele, vreau să trăiesc X eveniment în viața mea, trec la acțiune și aleg să merg pe drumul ăla. Am planurile foarte bine făcute, ținute acolo foarte bine secrete și în conștient și în subconștient. Îmi joc rolul aici de magician sau mi-am jucat rolul în ultimele 3 luni de zile, m-am făcut frate cu dracu. Am un blocaj într-adevăr că e cineva care prin energia lui mă face să cred că nu o să iasă bine planul meu, dar acționez în următoarele 3 luni de zile, dar acționez nu fără să gândesc, ăsta e foarte inteligent. Acționez din gata. M-am săturat. Nu-mi iese planul sau nu mi-a mers pactul cu dracu. Acționez eu din impuls aici și mă duc pe repede înainte și atunci mă lovesc încerc să-mi depășesc, să zicem așa, fricile, da? Acționez, dar acționez pe repede înainte și aici avem un împărat care, nu știu ce să zic, o persoană poate fi autoritară sau cu autoritate, care vine și spune ok, eu îți dau voie. Pentru că aici poate fi vorba despre, pentru unii dintre voi e vorba de a părăsi probabil din impuls, a ieși fugind dintr-o relație sau a fugi și a trânti ușa după el. Da. Dar aici există o persoană cu o autoritate care zice eu îți dau voie să te eliberezi. Spânzuratul vine cu eliberare întotdeauna. Persoana asta ar putea să aibă ultimul cuvânt și să-ți zică eu îți dau voie să mă părăsești, de exemplu. Dar aici e ca și cum e foarte impunătoare, simt energia acestei persoane. Dar e ca și cum îți dau voie să mă părăsești, dar mai gândești, îți dau voie să te gândești, să regândești. Pentru că dacă ieși pe ușă, ești bine dus. Înapoi nu te mai întorci. Aici autoritatea este foarte mare. Dacă nu e vorba de a trânti ușa după tine și a pleca, a-ți părăsi relația, de exemplu, da? Pentru că aici e vorba despre că tu vrei să fii fericit într-un fel sau altul, poate ești îndrăgostit aici, lulea de altcineva, poate fi asta. Nu vreau să intru în amănunte de iubire, dar eu asta simt aici, în acest aspect. Că e tatăl tău care te ține pe loc, că este persoana de lângă tine pe care tu vrei să o părăsești, care îți pune piciorul în prag și îți zice cu foarte mare autoritate și foarte serios că odată ce ai plecat, ești bun plecat. Da. Dacă nu e vorba despre asta, poate fi pur și simplu în următoarele luni tu să acționezi învingându-ți fricile pentru că ai stat și ai rumegat și te-ai gândit foarte bine și ai ajuns la concluzia că trebuie să preiei controlul tu asupra situației care inconștient nu se termină sau nu există o soluție la acea situație care tu, bineînțeles aici, visezi să reușești să ajungi acolo unde îți dorești. Da? Și e vorba de a pune piciorul în prag. Da.
A sărit. E vorba de a pune piciorul în prag, a prelua tu controlul, dominându-ți frica. Și să acționezi în consecință. Foarte interesant. Hai să vedem ce cu această concluzie. Optul de spade din nou. Aici e legat la mâini și la ochi. E ceva ce tu, din nou avem o oglindă. Ia uite, mi-a atras atenția acum. O oglindă, această persoană se uită în oglindă și se vede pe ea însăși ca și cum ar fi legată la mâini și nu poate să iasă din situația în care este. Aici avem o oglindă și ne spune că indiferent că e alb sau că e negru ce se întâmplă în viața ta, tu tot ăla ești, îmi vine să zic. Foarte interesante mesajele și foarte profunde. Multe metafore aici la voi, nu știu ce se întâmplă. Hai să vedem ce cu 8 de spade. Ok, ia uite, s-a întors 9 de spade. Și 9 de bâte. Dragii mei, mie vine să spun că este doar o situație foarte tensionată. O vei simți tensionată, foarte tensionată. Indiferent că e vorba despre acea plecare cu trântitul ușii după tine, dacă e să vorbim despre acest aspect. Indiferent că este vorba despre alte planuri pe care tu le ții secret, sunt ale tale, tu vrei să ajungi undeva departe, vrei să crești, vrei să obții anumite lucruri, ai aici un plan, da, pentru o viață nouă, alte căi, sunt uși deschise sau uși pe care tu vrei să ți le deschizi în viața ta, altcumva, ca să fii liniștit, fericit și așa mai departe, cum am zis la început. Acum, aș spune că se lungește un pic în timp acest scop al tău de a trăi ceea ce tu visezi să trăiești. Dacă ești în prima categorie, că tu vrei să părăsești o relație sau o persoană și această persoană îți impune aici, sau mă rog, îți spune așa cu autoritate, cum am zis mai devreme, că să te gândești bine, că nu mai e cale de întoarcere și tu tot alegi să pleci sau nu. Depinde de fiecare dintre voi, dragii mei, pentru că 8 de spade este o carte în care am zis că e o buclă, mă complac în continuare. Dacă mă simt aici, hai să zicem așa, amenințat între ghilimele, da, de persoana asta autoritară care îmi zice mai gândește-te că nu mai ai cale de întoarcere, rămân în continuare în relația aia. Vei rămâne în continuare, dar vei rămâne în continuare și te duci încet, încet aici, cum ar veni, în depresie. Deci e vorba despre tu ce vrei, de fapt, pentru că tu ești cel care își creează fericirea, dacă vrei. Pentru că aici avem fraza fericire. Da, frază, cuvântul. Vrei să rămâi restrâns, complăcându-te în aceeași poveste? Sau îți depășești aici fricile astea, blocajele pe care le ai și în ciuda obstacolelor alegi să fii pe picioarele tale și să preiei într-un fel sau altul o atitudine, pentru că aici e vorba despre o forță. Dacă aici ești impotent, da? Și cu cinciul de monede despre care vorbeam mai devreme și cazi în latura depresiei, vei rămâne o victimă, vine să spun în continuare. Vei vedea că nu poți să ajungi niciodată la acel plan pe care îl ai. Dacă preiei atitudinea, să zicem așa, indiferent că tu vrei să părăsești sau nu povestea în care ești, chiar dacă această persoană îți spune că nu mai ai cale de întoarcere, aici e vorba de, Doamne, eu îmi asum. Dacă eu aleg sau simt
Sau visez aici că eu sunt mai fericit dacă plec din relația asta, de exemplu. Îmi asum aici, trec peste toate obstacolele minții mele care îmi spune nu faci aia, nu faci aia și plec, îmi asum. Da. Sunt singur în această viață. Cam asta e ce simt aici. Dacă nu vorbim despre acest aspect și vorbim despre alte planuri, pe alte arii ale vieții tale aici, cu acest pact pe care l-ai făcut cu dracu ca să treci părlazul, cum am zis, și preiei controlul acestor frici și îți depășești aceste frici și acționezi tu, da? Și preiei controlul. Aici vedem că e ca și cum, băi, a fost al dracului de greu, da? Am întârziat mult să ies din cercul ăsta, dar s-a terminat. Vei ieși într-adevăr cu sechele. Aici sunt sechele. Nouăle de băt este o carte a războinicului care vine rănit din război. Dar încă se ține pe picioare. Da? Și aici ca și cum, ok, acum pot să merg mai departe, să mă bazez pe mine. Am trecut și peste asta, e ca și cum. Va întârzia, vor fi anumite, într-adevăr, sechele să le numim, dar se va termina. Dar va întârzia, nu se va termina în luna octombrie, nici în noiembrie, decembrie, probabil că abia la începutul anului 2025 vei reuși în totalitate să zici, ok, în sfârșit, m-am eliberat într-un fel sau altul. Da? Mai e un pas, avem 8 și 2 de 9. Ca să ajungi la 10 mai e un pas. De-aia spun că tot ceea ce tu visezi, da? Să trăiești această fericire, liber, ca pasărea cerului, așa. Observând ce vrea viața asta începând cu luna octombrie să-ți oglindească, mai ai de învățat să fii un pic mai puternic. E vorba de o putere aici pentru unii dintre voi. Vei ieși învingător, dar nu va fi ușor, îmi vine să zic. Cam asta e, dragii mei. Important este să nu vă pierdeți obiectivul, îmi vine să zic. Pentru că aici tu, da, visezi să fii fericit, să ți se îndeplinească visele pe care le ai în mintea ta, dar e ca și cum conștientizează că va fi o perioadă în care până la începutul anului 2025, simt eu aici, în ianuarie, probabil că nu vei ajunge la acel obiectiv pe care tu îl ai, e secret, nu-l știe nimeni, dar cam asta e ceea ce simt să transmit. Foarte interesantă etalarea voastră, mai. Da, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare. Ciao!